Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ascensiunea meteorică a lui Halil Ibrahim a fost o poveste despre determinare, talent incontestabil și o carismă care a depășit granițele, consolidându-l ca una dintre cele mai iubite și urmărite figuri din televiziunea contemporană. Imaginea sa publică este cea a unui om dedicat artei sale, cu o prezență senină rareori perturbată de dramele tipice ale showbizului turcesc, menținând o discreție de invidiat în ceea ce privește viața sa personală. Cu toate acestea, în spatele cortinei acelui succes orbitor și a acelei fațade de calm total, pare să existe o fisură dureroasă în inima vieții sale private, una pe care actorul a păzit-o cu gelozie. Acest secret de familie, ținut sub control cu o forță aproape supraomenească, a început să se infiltreze sub forma unor șoapte persistente și a unor priviri piezișe în cercurile interne ale industriei. Sursa acestei dureri tăcute, potrivit celor apropiați, constă într-o înstrăinare profundă și complet neașteptată de un membru al familiei sale apropiate, o relație considerată cândva un pilon fundamental în viața actorului. Această rudă, al cărei nume și cifră rămân învăluite în stricta confidențialitate impusă de actor, este esențială pentru a înțelege melancolia care uneori iese la iveală în ochii săi, în ciuda bucuriei evidente pentru realizările sale profesionale. Analiștii limbajului său corporal au observat o rigiditate subtilă atunci când este întrebat despre originile sale, o evitare rapidă ce sugerează că există probleme pe care ar prefera să le lase îngropate în trecut, iremediabil. Este un mister care a alimentat curiozitatea celor mai atenți fani și a presei de specialitate. Povestea acestei rude pierdute de mult este la fel de complexă pe cât este de dureroasă pentru Halil Ibrahim, deoarece implică o acuzație șocantă care a spulberat încrederea și legătura de neclintit care exista odinioară între ei. Nu este vorba de o dispută banală despre bani sau despre gelozia profesională comună, ci de un dezacord care atinge aspecte sensibile ale eticii și moralei sale, un conflict de valori pe care actorul a ajuns să-l considere ireconciliabil. A optat pentru o tăcere absolută și demnă, un răspuns care vorbește mai mult despre gravitatea situației decât orice declarație publică pe care ar putea o face pe un ton mai explicativ. Această dramă personală este o povară pe care o poartă zilnic pe umeri. Ceea ce face ca această situație să fie și mai intrigantă și complexă este natura unilaterală a înstrăinării, deoarece pare a fi o decizie fermă și deliberată luată chiar de Halil Ibrahim. Zvonurile care circulă în înalta societate turcă sugerează că actorul a încercat în repetate rânduri să-și repare relația cu această rudă înainte de a lua decizia drastică de a rupe complet toate legăturile. Acuzația șocantă, presupus făcută de acest membru al familiei, a fost percepută ca o trădare atât de profundă încât Halil Ibrahim nu a văzut altă opțiune decât să creeze o barieră impenetrabilă pentru a-și proteja propria liniște sufletească și integritatea personală. În încercarea sa de a-și ține viața privată departe de frenezia mediatică, actorul a evitat în mod deliberat orice mențiune sau referință care ar putea identifica această rudă, ștergând metodic prezența acesteia din narațiunea sa personală. A fost un act de autoconservare, o modalitate de a se asigura că drama familială nu devine circul public pe care îl detestă atât de mult și care i-ar putea afecta imaginea de om cu picioarele pe pământ. Totuși, această absență marcată a fost observată de cei care l-au cunoscut înainte de faima sa, care își amintesc de apropierea care a existat în trecut și care acum lipsește în mod evident din viața sa actuală. Se zvonește că ruda în cauză, care trăiește acum în completă izolare socială și familială, a încercat să-l contacteze pe actor în mai multe rânduri, căutând o împăcare care a fost respinsă în mod constant cu o răceală politicoasă.
Halil Ibrahim pare să fie învățat să facă față durerii acestei pierderi relaționale, acceptând că unele răni sunt prea adânci pentru a se vindeca pur și simplu odată cu trecerea timpului sau cu voința uneia dintre părțile implicate. Această ruptură radicală cu trecutul familiei sale este o dovadă a hotărârii sale de a nu permite toxicității emoționale să-i compromită bunăstarea, indiferent de costul emoțional pe care acest lucru l-ar putea implica pentru ambele părți. Ironia acestei drame constă în faptul că, în timp ce Halil Ibrahim joacă roluri în care familia și onoarea sunt piloni narativi fundamentali, viața sa reală este marcată de această dureroasă diviziune internă care îl obligă să mențină distanța. Această dualitate dintre arta sa și realitatea personală adaugă un strat de complexitate personalității sale deja fascinante, arătând că până și cele mai strălucitoare vedete se luptă cu conflicte intime pe care banii și succesul nu le pot rezolva. Această fractură este un ecou tăcut care îl însoțește pe fiecare platou de filmare și la fiecare eveniment de pe covorul roșu. Fanii actorului au încercat să exploreze această enigmă, urmărind fotografii și interviuri vechi cu o dedicare detectivistică, dar protecția pe care Halil Ibrahim a ridicat-o în jurul acestui aspect al familiei sale este aproape ermetică și complet impenetrabilă. A reușit să creeze un zid invizibil de discreție care a zădărnicit toate încercările presei de a obține o declarație oficială sau o fotografie compromițătoare care ar dezvălui identitatea și motivul din spatele disputei familiale. Este un exemplu despre cum o vedetă își poate controla, cu determinare, propria narațiune în era supraexpunerii media și a curiozității rampante. Acuzația cu adevărat șocantă nu rezidă în natura conflictului cu această rudă, ci în curajul lui Halil Ibrahim de a-și stabili limite stricte în viață, chiar și atunci când aceste limite implică o durere mare și ruperea unei legături de sânge. El a demonstrat că pacea interioară este o comoară care valorează mai mult decât comoditatea socială de a menține aparența unei familii perfecte în ochii publicului și în fața presei. Această decizie este un act de forță pe care numai timpul îl va putea judeca în adevărata și deplina sa dimensiune. Cercul apropiat al actorului, format din prietenii din copilărie și cei mai apropiați colegi din industrie, respectă această decizie și menține un pact aproape sacru de tăcere, înțelegând că respectul pentru spațiul său personal este crucial pentru stabilitatea sa emoțională. Ei știu că menționarea acestei rude este un subiect tabu care trebuie evitat cu orice preț, o rană care este cel mai bine lăsată nedeschisă în orice circumstanțe sau pretext. Acest sprijin discret și loial este adevărata plasă de siguranță emoțională care îi permite lui Halil Ibrahim să continue să strălucească atât de puternic pe ecran. Povestea lui Halil Ibrahim și a rudei sale nevăzute devine astfel o metaforă puternică pentru prețul plătit uneori pentru succes și maturitate emoțională, care necesită adesea tăieturi dureroase cu trecutul pentru a avansa clar în viitor. Tăcerea sa este o declarație elocventă că viața reală, chiar și pentru o vedetă de calibrul său, este plină de complexități și decizii dificile care trebuie luate în deplină singurătate. Actorul este o oglindă a modului în care se gestionează o dramă privată cu o eleganță totală și absolută. În cele din urmă, misterul care înconjoară acest membru al familiei cu care Halil Ibrahim nu este în contact adaugă un strat emoționant de umanitate persoanei sale publice, amintindu-ne că vedetele sunt oameni care se confruntă cu drame personale și conflicte interne la fel de intense ca personajele pe care le interpretează în serialele lor populare. Acuzația rămâne voalată, dar impactul absenței sale este o dovadă a seriozității cu care actorul își abordează viața și valorile, o lecție de integritate într-o lume care adesea recompensează superficialitatea constantă și excesivă. Pascali